Bună seara, Micuțu Primăreț sunt. Avem de lăsat două containere în terminal și de luat unul. Avem o hârtiuță scrisă cu toate referințele și sigiliile. Da? Punem aici și dăm bătaie. Punem alfa pasul, facem prezența cu alfa pasul. Ne cere să scanăm degetul. Gata. Băgăm numărul de camion. 1 I 8 3 9. Ok. Numele la companie. A U V. E o prescurtare. Dăm ok. Băgăm tarul. Tarul este referința camionului de a intra în port. Și avem tar V A 3 3 3 Z. Da? Dăm ok. Vedem ce ne apare pe display. Deci, avem două de băgat, da? Două de 20 pline și de scos unul plin. Îi dăm ok în primă fază. Ne întreabă, mai avem o referință, un tar? Nu. Și ne spune pin codul la containerul care îl luăm. Și avem pin cod cell, ponu cell, MVU cell. Aoleu, e o problemă. Avem referința. Da, dăm enter. Unde îl punem? În spate. Ponu cell number AC C 5 7 6 3 6 3. Ok. Unde se află? Nu avem un alt nume. Asta unde se află el? Pe spate. Sigilul la primul container. TSK 572 572 05 3 8. Băgăm sigiliul în sistem. Avem alt sigiliu? Nu. În față. Verifică. Zice să ne luăm tichetul și alfa pasul. După ce am luat tichetul, îl verificăm. Lăsăm la parcarea B. După care lăsăm fața la parcarea A. După care luăm de la parcarea C. Mama, am prins toate trei parcările. E greu. Deci, containerul care l-am adus pe spate îl lăsăm la parcarea B, containerul de pe față la parcarea A și luăm containerul pe spate la parcarea C. Și acum mergem la checker. Datorită faptului că avem ADR și checkerul trebuie să verifice stickerele și sigur o să verifice și sigiliile din nou. Cam asta e tot ce avem de făcut la ticketing. Mergem direct în poarta de intrare, cât mai aproape de banda din dreapta, deoarece o să ne trimită la checker să verifice stickerele pentru ADR. Așa. Am ajuns, avem să-l pun să se vadă mai bine. Arătăm limba, dăm cu calul. Da? Degetul. Da? Îl dăm afară. Da, mi s-a dat tichet. Ia să vedem ce spune pe tichet. Mergem la checker. Gata, mergem la checker. Cam asta e operațiunea de intrat în port. În terminal nu pot să filmez, că nu am voie.